Proiect finanțat cu sprijinul Secretariatului General al Guvernului prin Serviciul Dezvoltare Comunitară. Salutare, prieteni! Suntem la Izvorul Mureș în luna august, la Universitatea de Vară de la Izvorul Mureșului, Harghita, una din cele mai frumoase stațiuni din țară, și avem un maraton de interviuri, după cum știți. Și vremea e faină afară, ne-am tot petrecut zilele astea și știți bine că oamenii care vin la poveștile noastre la Izvorul Mureș sunt oameni speciali. O am la povești pe Ramona Georgescu. Ramona este fost procuror șef la Brașov. Ramona, bine ai venit la poveștile M9 TV. Bine te-am găsit, Corneliu. Și mă bucur că Universitatea de Vară ne-a dat posibilitatea să ne revedem și în acest an, ca de altfel în fiecare an, și să stăm la o poveste, așa cum zicem noi cei din Vâșlobeni. Din Vâșlobeni, care ne tragem de Vâșlobeni. Care ne tragem din Vâșlobeni. Ramona, e o onoare, pentru că noi suntem și prieteni, am și crescut împreună și tu ai fost în lumea asta, să zic, grea a magistraturii, a fost procuror. Spune-mi exact titulatura ta cu care ai ieșit la pensie. Am părăsit acest sistem în 1 decembrie 2019 și aveam funcția de procuror șef secție urmărire penală și criminalistică în cadrul parchetului de pe lângă Curtea de Apel Brașov. Ce înseamnă asta? Înseamnă că aveam două județe în subordine, județul Brașov și județul Covasna. Am avut un colectiv foarte bun, pe care regret enorm și îmi pare rău. Este singurul motiv pentru care îmi pare rău că am plecat din acest sistem, colectivul. Chiar oameni faini? Oameni foarte faini la noi, la Brașov. Oamenii sunt profesioniști. Și muncă grea asta de procuror. Da, este o muncă foarte grea. Deci erai pe penal, nu erai pe... sau și pe penal și pe civil. Procurorii lucrează în penal, dar pot exercita și acțiunea civilă. Și civilă, înțeleg. Nu o să intrăm acum în amănunte din acestea procedurale, dar... da. Pentru că astea plictisesc în general oamenii, dar ceea ce pot eu să-ți spun este că este o meserie foarte grea, dar și foarte frumoasă. Frumoasă în ce sens? Pentru mine, eu mulțumesc cerului și pentru acest dar pe care l-am primit de a face meseria pe care mi-am dorit-o. Vreau să spun că ieri am plâns când am văzut că a murit Alain Delon, pentru că el a fost idolul meu și chiar a fost marcatorul destinului meu. Pentru că el fiind Zorro, eu mi-am dorit să fiu Zorro. Chiar mi-ai spus. Vreau să iau banii de la bogați, de la săraci. Atunci m-am gândit, ce meserie să-mi iau eu să fiu în slujba adevărului, să am sabia lui Zorro. Bunicul de multe ori mă certa Dumnezeu să-l ierte, să dacă mai găsesc vreo sabie pe perejul mult cu crepe făcută cu... Mi-am dorit acest lucru, înțelegi? Și chiar m-am făcut procuror și toată viața mea am fost și sunt și acum în slujba adevărului. Justițiară. Da, exact. E incredibil. Deci tu de mică ai știut că vrei să lucrezi în lumea asta. Da, să știi, uite, eu am uitat acest lucru, dar colegul meu de bancă, Ionescu Cătălin, care și el este un om foarte bun și foarte bine realizat din punct de vedere profesional, conduce un departament în cadrul IGPR București, și a adus aminte la una din întâlnirile noastre, zice, tu mai ții minte când ne-a întrebat doamna Monescu, Dumnezeu să odinească învățătoarea noastră, ce vrem să ne facem? Și noi nu știam, dar tu ai zis procuror. Da, eu uitasem. Și m-a întrebat de ce? Pentru că îl iubesc pe Zorro. Deci asta a fost, da, și vreau să am la Leoa Neagră și vreau să fiu Zorro. Și asta a fost să fie. Destinul meu a fost marcat de acest personaj. Ramona, tu ai plecat din Harghita, dar ai trăit în Slatina. Din Slatina ai ajuns în București la școală, de acolo la Brașov. Spune un pic de drumul ăsta al tău și a părinților tăi și a lui Ada, sora, și a lui Alinei, sora. Ai încă două surori, care amândouă sunt realizate foarte fain. Vezi, Cornelius, după Revoluție au apărut o felul de teorii în care eu nu stau să mă gândesc dacă cred sau nu cred. Le iau așa. Se spune că copiii își aleg părinții. Așa se dă. Dacă o fi așa, înseamnă că eu am avut șansa să-mi aleg niște părinți foarte buni. Tatăl meu, Dumnezeu să-l odinească, că luna asta pe 26 se fac 9 luni de când s-a înălțat da, în ceruri. Dumnezeu să-l odinească. Exigenți. Era oltean jet pe jet. Oltean și cu mama din Moșoveni. Știi cum sunt oltenii? Da. Spirit. Domnul Georgescu, da. Da. În același timp era caracterizat de o onestitate și de un simț al corectitudinii, pot să spun chiar exagerat. Avea verticalitate. Foarte vertical, bun. Foarte corect și foarte vertical. Pe de altă parte, mama ardeleancă, jet by jet, născută în Vâșlobeni. Cum e ardeleanu? Corectitudine, simplitate. Deci am moștenit de la ei tot ce se putea mai și bun. Și personalitate. Și mai cât are o personalitate de stai drept să față. Că mama Vâșlobeni, mama născută pe 20 martie 1945,
a avut carnet de tractor și de motocicletă. Pe vremea aia, cine avea în Vâșlobene așa ceva? Femeie, mama, care era tehnician agricol. Da. Deci o femeie super puternică. Am moștenit și calitățile ei, de altfel și eu și surorile mele. De asemenea, am moștenit-o pe bunica din partea paternă, pentru că din partea maternă nu am cunoscut-o, dar am auzit că era o femeie faină, am văzut-o în poze și puternică de asemenea și dumneai. Și am moștenit inteligența emoțională de la bunica din... Era o femeie atât de deșteaptă, n-a avut școală, n-a studiat, dar era foarte deșteaptă și avea cuvinte din astea. Clar. Îi spuneam, bunica, bunicul meu a fost ateu, până în ultima clipă a morții, când a zis, Doamne, iată-mă. Dar bunica era atât de credincioasă și îi spunea că bunicul, prin curte, îmi jură. Ea spunea așa, dă-i pace, fă-te că n-auzi. Cornelul mi-a luat 50 de ani să-mi dau seama de înțelepciunea acestor cuvinte. Iar bunicul din fundul curții până venea în casă, se liniștea. Muiere, gata masa. Eu nu putem să înțeleg atunci, dar vezi, aceste vorbe sunt atât de... Dă-i pace, fă-te că n-auzi omul. Acum le înțeleg și le traduc în viața de zi. Chiar înțelepciune, nu? Foarte înțeleaptă. Auzeam într-o zi la televizor, acum sunt tot felul de formator, de opinie, că zice să pune mătura în coadă în fața ușii. Bunica făcea asta când era copil. Și multe, multe alte lucruri. La moștenirile. Ce îmi place că tu ești o simbioză între ardeleancă și olteancă și tu ai copilărit prin zona Drăgășanului, nu? Nu. Deci, sau în Slatina. Părinții mei, da, au locuit în Miercurea Ciuc. Miercurea Ciuc. Pe vremea, voi mici. Pe vremea lui Ceaușescu, n-am înțeles politica lui Ceaușescu. Dacă îți doreai mulți copii, omule, de ce nu lăsai femeia să stea acasă mai mult? Mama mea, ca și alte mame, stăteau acasă, stăteau la muncă până le venea sorocul. Da? Și apoi că stăteau numai trei luni. Mama săraca a plecat pe teren cu mine și a venit sorocul la Gheorgheni. Și acum m-am născut la Gheorgheni. Și la Gheorgheni în Harghita. Gheorgheni. Mama a fost nevoită cu tata să se mute în 1975 în sud, pentru că aveau trei fete cu cuiete, cum zicea tata, și era foarte greu. Pentru că aici bunica murise, nu avea cine să-i ajute cu trei copii. Și s-au dus la Slatina, în 1975. Unde ai copilărit tu? Dar mulțumesc cerului că am școala de la Old Cornelius. Bineînțeles, pentru că eu în 1994, când am venit în Brașov ca procuror, eu toată viața mea am tânjit după Ardeal. Pentru că născut aici, toate vacanțele le făceam aici, cu voi, cu verii mei. Da, da, da. Am zis, eu mă duc la Brașov. E, dar când am ajuns la Brașov, când am avut un șoc, i-am zis mamei, măi, mamă, ăștia au două viteze. Păi da, era cam ceată treaba pentru mine, eu am avut școala de la Old. Dar să știi că șefii mei și colegii mei m-au îndrăgit foarte mult. Dar ai trăit la țară, mergeți la țară și acolo, undeva la găsoate. Vacanțele mele erau împărțite între Drăgănești, Old, am copilărit. Drăgănești, da. Drăgănești, Old, da, am copilărit cu țiganii lui Berceam în dialog. Făceam cele mai trăznăci focuri de tabără și cea mai frumoasă nuntă a fost o nuntă țigănească. Și acum mi-aduc aminte cu drag de ei, pentru că eram copii și ne jucam, nu existau... Și amintești de familia asta lui Bercea? Îți amintești de familia? Acum, păi de asta te opra pe de noi acolo. Și bunicul meu, pe vremea aia, lucra, asigura siguranța trenurilor și noi eram fetele domnului Georgescu. Adică toată lumea ne respecta trei în acel fete oraș, cu cuie, așa, era normal. Și, dar pe de altă parte vreau să spun că bunicul meu era foarte democrat și monarhist. Îmi spunea, dragă bunicului, tu te-ai născut în 29 octombrie, în aceea zi cu Regina Maria. Știi ce înseamnă asta? Înseamnă că ai o sarcină în plus față de orice alt copil. Să fii un om modest și bun așa cum a fost Regina Maria. Nu prea înțelegeam, dar cu timpul am învățat și cine a fost Regina Maria și ce a făcut ea pentru România. Dar dacă aveam așa o povară să mă ridic la nivelul unei altețe regale, tot timpul spunea despre monarhie, da, despre... Da, da, poate e o chestie și să știi că simbolistică acolo. În momentul când regele Mihai a venit în București, în amintirea bunicului meu, care a murit în 1999, m-am dus la aeroport. Erai studentă, bănuiesc. Da, eram studentă la București, am absolvit Universitatea în București. În perioada 1990-1994. Și am fost la aeroport. Că se intra greu la drept. Da, am fost 17 pe loc. Eu să-l amintesc pe tata Dumnezeu Săgete, când am fost să mă înscriu, erau Cornelius mii de oameni acolo. Păi da, amintesc. Și am zis, tata, hai să plecăm acasă. Tata, sunt 17 pe loc. Măi, dragul tata, ăștia sunt turiști, ăștia au venit să vadă București. Deci acum ați mint. Și am înscris și am intrat. Dar toate trei fetele ați făcut școală pentru că da, au fost exigențe? Da, au făcut ASEU tot în București. Andreea, sora mea, Mijlocie, este în Lozan. Are o firmă de consultanță și este foarte bine văzută. Din nefericire pentru România a participat la acel forum economic din partea Elveției. Da, da, ea a fost pe CNN. Fost bine...
Chiar am pus... Da, are multe interviuri la CNN, CNN sunt da, exact. Foarte mândri de ea, dar și muncește foarte mult. Și Alina, sora cea mică, este în asigurări. Da, lucrează în asigurări. București. Fidelă, o aceleiași instituții, nu o să o pronunț acum, este o firmă de asigurări, muncește foarte mult, foarte, foarte mult în cadrul acestei companii, dar este de asemenea foarte bine văzută, este un om de bază în cadrul conducerii acestei firme de asigurări. Deci educația și partea exigentă a părinților a dat roade, nu? Da. Sincer, că ai tăi erau destul de duri, în sensul bun acum. Da, tata, am avut o educație ca zonă, în sensul că tot timpul ne spunea să nu vă faceți de râs. Asta a fost principiul, să nu vă faceți de râs. Și cu regele, spune, când a venit regele în România, te-ai dus la aeroport direct? Da, și am avut atunci, mă gândeam că este un moment istoric, ne-am dus toți din Liga Studenților și nu am avut ocazia să-l vedem decât de la distanță pentru că nu i s-a permis. Și atunci am stat și m-am întrebat, băi, ce popor suntem noi? Cui e frică de acest bătrânel, de fapt? Pe care eu, în oracolul meu, îl desenasem când eram copil, eu citeam magazine istorice, am fost olimpică la istorie, eram adevărul că istoria m-a și ajutat să intru la facultate, eram disperată după istoria noastră, românilor. Pentru că noi, cu noi, nu suntem un popor cu un trecut. Exact. Suntem un popor extraordinar. Acum, că, uite, așa seara mă uitam, orice zice lumea despre noi la această petrecere pe care ați organizat-o aseară în cadrul Universității de Vară, păi suntem un popor cu un folclor extraordinar. Păi, orice ar zice toți, nici Franța, nici nu ne bate nimeni la acest asta capitol. Și la multe alte capitole. Am putea cuceri lumea numai doar prin tradiție și folclorul nostru. Asta zic și eu în emisiunea mea. Da, ai deci dreptate, tu ați apreciat foarte mult interviurile, nu le-am văzut pe toate, recunosc, dar îmi place că promovezi arta asta divină. Încerc care să... este omul, știi? Divinitatea și sensibilitatea, omul și sensibilitatea. Și destinul lui, scopul în viață, cât mă duce și pe mine mintea și sufletul, Ramona. Suflet, da, dar, mai ales deci, suflet. Ai terminat dreptul, da. Ai venit în Brașov, da. Și ai intrat în muncă. Da. Și mai amintesc când povesteai că nu ți era frică să te duci în, unde se întâmpla o crimă, pentru că eu dacă văd un mort, nu pot să dorm o săptămână. Dar tu n-ai venit nicio treabă. Nici acum nu am. Incredibil. Cornelius, știi cum e? Copil fiind, cei 7 ani de acasă, conotația asta este foarte importantă. Are foarte, foarte multe, ar fi foarte multe de spus aici. Eu așa am avut destin. Ai avut sânge. Da, și mulțumesc Dumnezeu că am putut să fiu un magistrat, un procuror complet. Nu toți pot. Adică sunt procurori care fac doar urmărire penală toată viața, sunt procurori care fac judiciar toată viața, sunt unii, cum am fost eu, care poate să fie și criminaliști, și procurori de ședință, și de urmărire penală, și purtător de cuvânt, că am fost peste 15 ani. Mă amintesc, da? Să vedeam la televizor. Da, am fost și președintea Comisiei de Liberare Condiționată la penitenciarul Codlea, care a fost o experiență extraordinară pentru mine. Am văzut acolo oameni care, chiar dacă erau în pușcărie, aveau o inteligență emoțională deosebită, erau buni familiști, aveau o cultură generală, poate să o supăr acum, dar mult mai mare decât mulți oameni dintre oamenii politici pe care îi văd astăzi pe ecrane. Cred. A fost o perioadă fascinantă pentru mine, da, și mi-aduc aminte cu drag. Nu am un moment în meseria mea pe care să-l regret, și să spun că aș fi făcut altfel de cum am făcut. Dar, Ramona, tu ai avut tot parcursul de la crime mărunte, să zic așa, până la fapte grele de corupție, politicieni, oameni de afaceri. Tot ai acoperit, nu? Da, a fost o perioadă în care... vezi cum cu Cornelius, multă lume blamează magistrații și în special procurorii, pentru că ei acuză, da? Și de cele mai multe ori, uneori au dreptate, alteori nu. Da. La noi, la Brașov, procurorii sunt foarte corecți, nu am avut cazuri de corupție. La un moment dat a fost un caz de corupție la Covasna, dar sunt cazuri foarte izolate. Și mie îmi pare rău că oamenii nu au simț civic. Păi, nu, și e regretabil că o spun, dar avem justiția pe care o merităm. Crede-mă, când eram magistrat, mergeam pe stradă și mă rugam de ei să fie martor asistent într-o procedură, da? Da, da? Păi dacă nu te implici, omule, și nu spui ce ai văzut. Spiritul civic, chiar acum am vorbit. Da, gândește-te că mâine poate fi copilul tău victimă, da? Acest sistem, din nefericire, este făcut în favoarea infractorilor. Deci nu mă bag, eu n-am văzut, da, mai bine... Da, fug, îți rupă mântul, da? Incredibil. Da, dar acesta este ca un bumerang, se întoarce la un moment dat totul. Că de ea suferi, pentru că adică, și nu vin să denunțe. Atitudine, nu da. Nu vin să spună. Adică, uite-te ce vremuri trăim. Sunt cazuri de corupție în fiecare minut. Nu se denunță. Incredibil. Păi, uite, de aia povestea ta este extraordinară, pentru că vorbind de natura umană, cine poate ști mai bine natura umană decât un procuror?
nu? Nu, sunt multe alte... Despre omul care este la limită, în a spune. Cum era, de exemplu, momentul în care erai, audiei pe cineva? Cam ce atitudine trebuie să ai în fața unui om în momentul în care trebuie să scoți de la el adevărul? Știi, mă întreba odată, organizam în fiecare 25 ale lunii octombrie la parchet zilele ușilor deschise pentru studenți și elevi. Și mă întrebau când veneau, care este cea mai grea parte a meseriei de procuror? Și am spus că în momentul în care lucrezi cu infractorul, nu ești ca femeie în special, te năsprești un pic, nu ești ca o balerină. Păi bineînțeles. Iar infractorul, în secunda în care simte că ești slab, tu ai pierdut duelul judiciar cu dumneavoastră. Adică trebuie să fii tu cel care conduce anchetă, nu infractor. Eu vreau să spun că nu am avut asemenea momente. Să te odrezi asta 100% în față. Nu știu dacă să te odrezi, că de multe ori era un dialog. Adică eu am fost foarte francă cu ei și le-am spus, eu aștept de la dumneata același lucru pe care îl aștept de la oricare altul. Și chestii de respect, adică, până la urmă. Da, și să știți că mulți au ajuns să respecte magistratul. Eu primeam felicitări de zile de naștere sau telefonul meu a fost pe site-ul Ministerului Public de zile, mă sunau, ce mai faceți, foarte bine. Și au fost momente în care faptul că am fost foarte corectă cu ei m-a ajutat în munca mea. Dacă omul a prins, deci te respectau. I-am întrebat, sarcina mea este să te prind. Da, eu spune, am fost prost, m-ați prins. Regret? Da, regret că te-am prins, dar nu recunoști fapt. Regret că m-ați prins. Nu regretă niciun fapt, dar foarte rar regretă. Și majoritatea erau probleme grave, nu? Da, pentru că sunt situații în care, când e viața omului în joc, atunci situația e gravă. Au fost momente în care, depresiune maximă, în care am fost pus în situația dacă să arestez, de exemplu, o mamă a 7 copii, care își omorâse soțul și pe care nu am arestat-o, cu toate presiunile pe care le simțeam din toate părțile. În primul rând, pentru că acea femeie era în stare de șoc. Ori un om care este în stare de șoc, nu poți să-i aduci la cunoștință o învinuire. Și am preferat să o cercetez în stare de libertate. Și a fost bine. Dar a fost autoapărare acolo sau nu? Nu, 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 nu. Ea stătea, cum stăm noi acum de vorbă, dar stătea pe un pat și curăța cartofi pentru acest individ care stătea pe pat, beat, mort. Și acest individ o tot lovea cu piciorul, hai mai repede, și-o înjura, și-o înjura, și-o înjura, și-o înjura, și-o înjura. E, tulburarea aia maximă pe care a creat-o, când își bagă dracul coada, înțelegi, când se lucrează cu dracul, lucrurile se suprapun perfect. Pentru că diavolul e la putere. Și atunci, ca și acum, foarte, că de multe ori mă uit la Dumnezeu și zic, ce faci? Cine-ți ține contabilitatea? Că nu merg lucrurile. Încearcă să te miști un pic mai repede. Așa s-a întâmplat și atunci. Femeia asta de nervi avea un cuțit, știi cum, din ăla cum aveam noi la pescuit, micu, prăpădiciune. Da. Și i-a zis, mai lasă mama omule în pace. Nici măcar nu s-a uitat către el, înțelegi? E, dar cuțitul acela s-a dus și a penetrat ficatul. Și a pus viața în pericol. A fost tentativă de omor. Da. Da. Și eu am considerat că acea femeie nu trebuie să o aresteze, are 7 copii acasă, dintre care unul avea 3 luni de zile. E incredibil. Da? Da. Și eu cred că am procedat corect. Foarte corect. Clar, omul a murit sau n-a murit? Nu, n-a murit, a fost doar tentativă de omor, dar pe vremea aceea, pentru tentativă de omor, s-a arestat și era închis. Da. Dar de familie ai mai auzit, s-au despărțit în timp sau nu? Nu știu asta să-ți spun, România... dar după câte știu eu... La un moment dat ea plecase undeva în Moldova cu copii. Acum nu știu să spun ce s-a mai întâmplat. Dar... Violența domestică în România încă e o problemă, nu? Da, foarte deci mare problemă. Dar să știi că este o lege care funcționează și mă bucur că este așa. Din nefericire, foarte multe femei care au soț nu le folosește la nimic ca soț pentru nu că reclamă. Le face mai mult rău și le este foarte frică. Și le e frică, da. Când se împacă pentru că nu au mijloace de trai, se împacă pentru că plâng copii și din multe alte. Exact. Totul este ciclic, totul se repetă la un moment dat. Știi cum e ca bulgăra de zăpadă care se tot duce, ce până se face? Un om violent devine tot mai violent, nu? Exact. Asta e groaznic, pentru că România se știe că e foarte nasol pe partea asta de violență domestică și cred că a avut o grămadă de cazuri, nu? Da, sunt. Destule, da. Parte, să zic, politică, așa. Ai avut cazuri de corupție. Da, în momentul în care am condus secția de urmărire penală a parchetului de pe lângă Tribunalul Brașov, au fost foarte multe cazuri de corupție, pentru că noi procurorii suntem structurați pe niveluri care atrag anumită competență. Că atunci când eram la parchetul tribunal, erau foarte multe cazuri de corupție, de la profesori universitari, ca doctori. Da, au fost foarte multe cazuri de corupție și sunt și în prezent. Numai că
Acum parcă s-au mai liniștit lucrurile, parcă lumea se teme să reclame și este o lentoare din asta pe care eu nu o înțeleg și nu-i ajută cu nimic să stea așa în pasivitate. Românul nu mai protestează, nu știu unde e țăranul ăla imperial de care exact. Vorbea Liceanu, de care nu mai... Reacțiunea. Da, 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 să reacționezi la ce ți se întâmplă. Nu mai reacționează la nimic. Chiar vorbeam în emisiunile noastre. Cred că toți e o mare majoritate, nu știu ce să zic, am așa o stare pe care eu... Cred că până la urmă românii se vor trezi, nu? Suntem un popor care să stăm așa la nesfârșit. Sper, o apatie din asta în care se lasă călcat în picioare prea mult. Sunt și foarte mult manipulați. Dacă te uiți la televizor. La fleacuri. Am avut pandemia asta care ne-a ținut în casă și care ne obliga să ne vaccinăm. Eu nu m-am vaccinat și nici nu am luat COVID-ul. Deci am stat lângă oameni care... care aveau sigur COVID-ul. Da, da, da. Prima persoană care s-a internat în Brașov a stat lângă mine de 1 martie. Da? La petrecere. Și nu. Incredibil. Da. Nu a... Cum să spun? A fost așa o manipulare în masă și eu sunt convinsă că acest COVID se va mai repeta sub o formă sau altă. A venit războiul cu Ucraina și a terminat COVID-ul brusc, da? Ce urma, nu se știe. Da. Cineva știe, știi? Incredibil. Cineva undeva știe. Ramona, partea ce spirituală, ce vreau să te întreb, cum reacționează omul în momentul în care jură? Pentru că e o conexie în partea asta, în momentul în care te duci la tribunal, trebuie să pui una pe Biblie, nu? Da, martorii. Jur că... Martorii sunt obligați să jure, inculpații nu. Martorii. Martorii, doar martori. Nu și... să-mi spun adevărul sau nu ascund nimic din ceea ce știu, așa să ne ajute Dumnezeu. Eu n-am fost în viața mea, cu toate că am prieteni, uite, veri, prieteni, procurori sau judecători, n-am fost în viața mea într-o sală de tribunal. N-am văzut niciodată cum arată un proces. Unele procese sunt dure, altele sunt distractive. Deci oamenii când pun mâna pe Biblie... Unii spun adevărul, alții nu. Unii le pasă de Biblie, alții nu. Adică tu, ca și procuror, trebuie să-ți îndeplinești această obligație și judecătorul la fel. Dar ei jură, dar ei vin cu povestea învățată în general, știți? Sunt martorii acuzării, martorii apărării, apărarea în general și instruiește martorii. Chiar am avut un eveniment la sală de urmă cu mult timp, în care o notăriță era cercetată, furase mai multe case, ea era principalul... Și furase mai multe case? Da, în sensul că oamenii veneau și îi întrebau, știi ce semnezi? Da. Și îi spuneau, da, dar de fapt știau că semnează un contract de împrumut cu garanție și de fapt semnau că își vând casele. Aspect pe care ea nu le aducea la cunoștință. Și în acel proces în care eu am lucrat un an și 8 luni pe acel dosar pentru a salva casele oamenilor și a restitui, avocatul inculpaților ieșea în permanență din sală și își instruia martorii. În secundea m-am ridicat și a zis, doamna președinte, eu nu pot să ies din sală, să stau de vorbă, vă rog să interdiceți domnule avocat să mai iasă din sală. Cum iese un martor, dumneavoastră iese și spune, vă rog. Și doamna președinte, n-am mai zis la un moment dat nimic, ăsta iar ieșea, iar intra. Și la un moment dat m-a zis, știți, doamna președinte, în aceste condiții eu părăsesc sala. Că dacă, și atunci președinte, dacă părăsiți sala, eu vă amendez. Foarte bine, amendați-vă în asemenea condiții, eu nu pot desfășura această ședință de judecată. Ori îi puneți în vedere să stea în sală, cum stau și eu, ca exercit funcția acuzării, să stea și dumnealui care exercită funcția apărării. Și din acel moment am mai ieșit din sală așa am putut. Deci cam așa se pun probleme la un moment dat. Incredibil, incredibil. Și îmi spuneai, Ramona, pe vremuri că cetățenii romi nu... Dar de ce zici romi? Cuvântul țigan. Corect este țigan. Țigan. Pentru că țigan, etimologia acestui țigan. Cuvânt este țiogange. Dincolo de Gange, ei vin din India. Da. Da? De acolo au venit. Deci ei când jură, nu jură pe Biblie, jură pe iepure și îmi spuneai tu. Pe ci... Nu există așa ceva. Nu? Nu. Deci dacă nu, dacă nu vor să jure pe Biblie, nu poți să-i obligi. Dar pot, eu le aduc la cunoștință prevederile procedurale, jur să spun adevărul. Deci nu poți să-i obligi să declare dacă e o altă religie. Trebuie să-l întrebi ce religie are. A, trebuie să-l întrebi? Da. Și dacă e musulman, jură pe Coran? Nu l-am avut până acum, deși nici aveam Coranul la procuratură. Venea cu Coranul lui dacă... Nu, că cetățenii străini au altă procedură de audiere, sunt alte... Ramona, spune-ne... Câteva cuvinte despre toată povestea asta cu vârsta de a fi procuror sau judecător. Pentru că și eu am trăit în Anglia, Canada, Statele Unite, acolo, ca să fii judecător... Te referi la vârsta de pensionare? Nu, la vârsta la care poți să începi să fii judecător sau procuror. Pentru că în țările anglosaxone am înțeles că trebuie să fii peste 50 de ani, să fii judecător, să zic da, așa. În România, de exemplu, un judecător care iese la 26-27 de ani din școală, ar avea discernământ ca să judece un caz? Cornelito, eu am terminat facultatea la 22 de ani. Da? Da. Procedura atunci era că după n-aveai drept de 6 luni de zile să semnezi niciun an, după 6 luni de zile aveai drept de semnătură, după 2 ani după ce îți dai examenul de capacitate puteai să fii procuror plin. Da.
Ei, acum sistemul s-a mai schimbat. Ei trebuie să termine facultatea de 4 ani de drept, după care intră la Institutul Național al Magistraturii, care este, presupune un examen foarte greu. Din punctul meu de vedere, acest institut n-ar trebui să existe. Dar au preluat acești politicieni ai noștri, nu știu, întrebam și pe doamna Macovei în 2005, cine a spus dumneavoastră că sistemul spaniol este cel mai bun sistem, ei se tot plimbau pe afară și cum veneau cu idei. Da. Și au făcut după sistemul spaniol DNA, apoi au făcut această școală, școala judiciară, după școala judiciară. Și acum, această școală, după aceea 4 ani de facultate, trebuie să faci 2 ani, acum înțeles că vor să facă 3. Din punctul meu de vedere, eu care am trecut prin acest sistem și am lucrat 25 de ani, eu cred că cel mai bun sistem era faci 4 ani de facultate și intri la muncă dată. Da? Okay. Și cu un om care avea mentor, procuror, care îți supraveghea și îți verifica lucrurile, intrai în sala de judecată, făceai tot ce trebuia să faci în această muncă și acolo înveți în practică. Sistemul nostru, din punctul meu de vedere, nu funcționează foarte bine în România și de aceea democrația este suspendată la noi. Ți-mi minte că spunea marele, care a și murit, analist politic? Dacă ești la microfon. Știi că spunea marele analist politic atunci, Brucan, Silviu Brucan, că România o să învețe democrație... În 20 de ani. Nici într-o sută. Da, e suspendată la noi democrația, pentru că natura umană justiția e ciudată. Nu funcționează. Și părerea mea sinceră, și nu am găsit până în prezent pe cineva să mă contrazică, nici din România, nici de la seminarele internaționale la care am participat, este un sistem în toată Europa, este o, cel puțin la noi, o manevră politică care a început din 2001, după principiul grecesc, divide et impera, divide și stăpânește. Știi cum făceau grecii? Da, da, da. Să stăpânească cetățile, orașe, da? Cum au făcut și Anglia, englezii, Imperiul Britanic, să stăpânească coloniile britanice, da? Așa s-a întâmplat și la noi. Coloniile sunt 2001, eram procuror pe acolo de pe lângă Tribunalul Brașov, eram 22 de procurori. Eram o forță, eram toți deștepți, aveam mai rezolv, sincer vorbesc. Plin de energie. Măi, arestam pentru că trebuie, dacă ții minte când că tu cunoști Brașov foarte bine. Eu când am venit în Brașov în 1994, ți era frică să treci prin gangul pe la KFC, prin Piața Sfatului. Ții minte? Așa, mirosea oribil, da. Era o grămadă de hoți, erai tâlhărit și zi și noapte. Așa, nu mai mintesc exact, dar sunt convinsă că oamenii care o să mă asculte acum și o să aduc aminte. Așa de periculos era Brașovul 90, da, cum se iau tâlhării la câte 10-15 tâlhării pe zi, crede-mă. Incredibil. Arestam pe bandă rulantă, pentru că mie mi se foarte, foarte grav să împingi o bătrână și să-i smulzi lanțul sau singura geantă pe care o are cu 10 lei pe care are acolo. Dar nu contează că tu nu știi câți bani are acolo. Incredibil. Da? Și eu și colegii mei, cu poliția, pe cu milițienii pe care aveam atunci, că din nefericire pentru procurorii actuali, milițienii nu mai sunt. Poliția judiciară nu este cum era poliția pe vremuri. Nu își asumă, le este frică. E, acum, da, clar. Da, le este frică să-și deci asume. Atunci, mâna pe le e frică de plângere, că da. Le fac plângere. Păi și dacă, oameni buni, și dacă vă face plângere, care e problema dacă sunteți pe procedură? Nu avem, nu are ce să se întâmple. Respectați procedura la sânge și poate să vă facă plângere și Putin și nu se întâmplă nimic. E bine că spui generația asta. Generația mea, da, colegii mei, care au venit în 1994, am restabilit cu poliția de atunci liniștea în Brașov. Acum nu mai sunt, dacă e o tâlhărie la 6 luni. Și circul în liniște în Brașov. Așa da? E. Așa ai curat să mergi în miez de noapte pe peste tot. Nu va fi. Perioada asta nu știu cât va mai dura. Incredibil, da. Deci, te ia zic că meseria de procuror e meserie extrem de serioasă. Să știi că atunci când am spus, scuze-mă că te întrerup, dar început să-mi spun că eram o echipă foarte puternică. E, și mantia politică a simțit acest lucru. Și ce s-a întâmplat? Au făcut în 2001 PNA-ul. Asta ce a însemnat? A luat toți procurorii de la parchetul de pe lângă, au cerut o anumită vechime. Nu i-a luat pe ăștia mici, pe stagiarii. Dar la pe noi de la tribunal cu experiență au făcut DNA-ul și Corneliu, din 22 de oameni pe care îi aveam, din colegi, am rămas 6 oameni. Eu mergeam în sală de judecată și spuneam judecătorului, vă rog să suspendați ședința că nu am procuror să asigur asistență. Să asigur rolul ministrului public. Asta s-a întâmplat luni de zile. N-a fost suficient. Era domnul Amărie atunci a conducea PNA-ul. Domnul Botoș a vrut din a lui să aibă și el o structură. Au făcut DICOT-ul. Mi-a luat alți oameni. Și până s-a încărcat iară schema parchetului tribunalului, eram foarte puțin. Crede-mă, eram cu colegele mele, mergeam la, făceam și instanță, că eram mai mult fete, un singur băiat am mai avut, făceam și instanță și mergeam de multe ori la muncă. Eu nu la concediu medical o zi, Corneliu, numai când am născut. Incredibil. Da? Da. Am mers la muncă și cu perfuzia. Pentru că am avut dragostea de meserie, moștenit de la părinți. Și să-ți faci datoria.
Mie îmi place să zic că eu am crescut în comunism. Așa, nu, tată, eu am crescut în patriotism. Da. Am crescut în grija față de om, care, pe care grija asta, România este zero astăzi. Uite-te ce se întâmplă în spitale. Dacă mergem noi acum, tu ții camera și mergem cu domnul cameraman pe stradă și întrebăm, aveți încredere în sistemul medical? Nu. Aveți încredere în sistemul juridic? Nu. Aveți încredere în Dumnezeu, încredere și în sistemul militar. Nu știu de ce, că dacă mă uit acum la cine conduce din cadrele militare să mă ierte Dumnezeu, dacă poți, dacă oamenii ăștia pentru mine nu sunt mentori. Deci eu nu, când mă uit, și chiar vreau să le transmit un mesaj femeilor care urmăresc această emisiune, fetelor, voi nu v-ați săturat de țara asta cu unsă de bărbați? Problemul nu-i de râs. Eu sincer m-am săturat de țara asta cu unsă de bărbați. Vorbeam cu o prietenă de-a mea care a fost consul la Cernăuți. Cât s-a chinuit să facă o bibliotecă pentru români la Cernăuți, da? Erau 400.000 de români acolo. Și noi ce-am făcut? Exact. Ce-am făcut? Da, așa e. Da? Gândește-te că Germania, acum să facem un pic de istorie, dacă mi-a plăcut istoria. Da. Germania a pierdut războiul din cauza Statelor Unite, da? Pe Germania aveau, erau puternici, dacă nu interveneau americani. Acum noi ce-am făcut? Ce facem noi acum? Ucrainii nu le-a dat voie să aibă școli românești, foarte, foarte asta greu. Asta s-a discutat și aici la universitate. Da, eu asta, exact cu, asta da. Concluzia care e. Eu m-am săturat de lumea asta cu unsă de bărbați, sincer să-ți spun. M-am săturat. Vreau ca femeile române și femeile de peste tot să facem ceva să, pentru țara asta mai mult decât am făcut. Da, ne-am făcut datoria. Eu am făcut doi copii frumoși, deștepți. Corect. I-am crescut în spiritul adevărului și al dreptății și vreau să meargă pe această linie, să facă ceva pentru țara asta. Respect, Ramona, respect. Să facă ceva pentru țara asta. Adică așa și e. E reacțiune. Așa? Chiar vorbiți în emisiunea mea despre reacțiune. De da, puterea asta de a face... Mai ales generația asta tânără, exact. Care acum... Sapatici. Mai sunt apatici pentru că am citit un studiu făcut de un doctor în Statele Unite. Repeziciunea în care se mișcă imaginile pe televizor și pe calculatoare și pe telefoane le afectează foarte tare creierul. Bineînțeles. Și nu mai au reacție. Stau... Și cred că și pe viitor acest lucru se va perpetua. Nu cred că tinerii... Și e chestie de manipulare până la urmă. Să te facă un pic latent... Astea sunt vremurile, Corina. Și atât de manipulare asupra lui, cât astea sunt vremurile pe care le trăim. Este o eră a tehnologiei. Nu are ce face. Da, dar pe de altă parte, tu l-ai citit pe Eminescu, cum l-am citit și eu, dacă am făcut o deftologie. Dacă îl citești și toți marii noștri scriitori, spuneau, tineretul nu are bun simț. Deci, în toate vremurile au fost copii lipsiți de bun simț. Nu cred că ai noștri, generația noastră, sunt aparte. Nu cred că așa sunt. La un moment dat, unii sunt așa și unii sunt așa. Clar, dar totuși sunt un pic prea apatici. Cred că diferența o face... Tehnologia. Acum, da, și tehnologia și rolul familiei. Eu cred că acolo unde... Educația, clar, da. Și cred că acolo unde mama e puternică, uită-te și la tine o familie. Și la mine. Da. Unde femeile au fost puternice, copiii sunt strong. Da, păi sunt strong că de mama e temelia. Deci mama e temelia casei. Adică, de ce mai spui tu, auzi, faci... El se uită ce face mama. Se trezește, face mâncare, spală, hai la lecții, hai asta, hai asta. Deci, cred că... Viața noi chiar grea dacă... au avut mamele noastre, viața grea. Da, era un regim, din multe puncte de vedere, a fost un regim greu atunci, dar nici acum nu este foarte ușor. Eu cred că rolul mamei din ziua de astăzi este mai greu decât rolul mamei mele când eram eu copil. Nu, serios, pe atunci nu era nici apă pentru caldă, că... nu era nici mâncarea lângă casă, era... Nu, nu era apă caldă, era, dar fracționată. Fracționată, da, se lua curentul, nu era tehnologie, deci... Era, se lua curentul, dar nu aveai cu ce să faci comparație, asta era sistemul. Da, așa e. Ai înțeles? Da. Acum dacă se ia curentul, că și așa le amenință ăștia cu ce pană de curent, intră lumea în panic. Așa, și se oprește și o să vină, iar altă pană de curent și al COVID, dar trebuie să trecem peste care deci să spui că femeile în ziua de astăzi o duc mai greu, au o viață mai grea, când au copii de când acum 35-40 de ani. Sunt asta pentru că văd zilnic, părinții din ziua de azi s-au ajuns un fel de sclave ai copilului. Trăiesc pentru a-și mulțumi asta, copiii. Asta, da? Asta chiar că e o mă chestie tristă. Mă uitam într-o zi la un copil în parc, Corelu se tăvălea pe jos și urla și jura. Și mai că s-a țipa. Și eu, cu reacțiunea, știi, cu Leonida față cu reacțiunea, mă uit așa la el și zic, cum frumos, ai terminat? El s-a uitat așa la mine, s-a uitat la maică-sa și a început să urle ală. Și am zis, te lăsăm să te liniștești, poți să țipi un pic mai tare, să te audă toți copiii din parc. Deci m-a uitat pe ceas, Cornelius, 30 secunde a urlat foarte tare și după aia s-a oprit. Brusc! Și mama lui a zis, doamnă, zice, să știți că nu m-am gândit, doamnă, lăsați-l să se liniștească.
Are o problemă. Se manifestă. Tata, mi-e rușine că se uită lumea. Asta e altă problemă pe care o aveți dumneavoastră. Nu trebuie să vă intereseze ce se întâmplă în jurul asta. Lăsați-i să urle, asta e. Dar nu trebuia să-l abțigui un pic, maică-sa. Maică, Onerus, pe vremea mea, știi? Pe mine bunicii mei nu m-au bătut niciodată. Dar părinții mai trăgeau cu mai altoiau, mama avea o direcție cu papucul, știi? Deci eu, psihologul cel mai bun cu papucul. Pentru că nu am fost un copil agresat în copilărie, ca să zic că am avut urme sau așa. Dar mi-era foarte frică și rușine. Colegul, eu n-am fumat în fața lui tata. Dar știu că îmi povestesc. Puțin minte, da, mi-era rușine. Da, da, și, da. Și în fața lui bunicul, foai. Dar acum sunt alte vremuri pentru că părinții au devenit foarte permisivi. Iar eu cred că dacă fi foarte permisiv cu un copil, exagerează. Ai nu impune limite, este foarte grav pentru viitorul lui. Pentru că se urcă în cap la 20 de ani. Și mai ales dacă îi crezi, îi faci o cale foarte ușoară. Adică, știi cum ziceau bătrânii, nu-i da mă pește, dă-i undița să învețe exact. Să pescuiască, știi? Trebuie să-i înveți un pic și cu greu. Eu țineam, când țin minte, când erau mici, ziceam așa, program de muncă, spălat 5 lei, făcut patul 5 lei, dus gunoiul 5 lei, munca se plătește. N-ai făcut, nu primești nimic. De asta e o lecție specială, superbă povestea. Trebuia să aibă bani de buzunar pentru nou cei și trebuia vede. Să muncească pentru banul lor, nu? Respect, Ramona. Ce vreau să te întreb, legat de natura umană, sunt tot felul de terapeuți, tot felul de curente noi pe partea asta umană. Tu ce zici, omul are puterea să se schimba sau nu? Pentru că toată lumea spune, omul nu se schimbă. Apropo de lege, adică ai fost în pușcării. De lege sau în general? Și în general și când ține de lege, pentru că ai fost prin pușcării. Omul se schimbă sau nu? Colegi, omul se schimbă foarte mult, știi când? Atunci când iubește. Când iubește? Când iubește. Atunci se schimbă? Atunci când e îndrăgostit și iubește. Pentru că toată lumea spune, degeaba încerci să ajuți pe cineva, că n-ai cum să-l ajuți. Se zice că nu e bine să ajuți pe nimeni decât dacă îți cere ajutorul, nu ai voie să influențezi destinul. Dar cum îți dai seama? De exemplu, tu iubești o persoană și acea persoană vezi că se duce cu capul într-o groapă. Te poți frumos de dragul lui, te schimbi. Ce faci? Nu, nu încerci să oprești acea persoană să ducă în cap. Acum, dacă viața lui e în pericol, trebuie să-l ajuți pentru că e și infracțiune lăsarea fără ajutor. Dar nu în sensul de a comite o crimă. A vedea că se autodistruge. Da, și tu vrei să-l salvezi. Se spune, degeaba încerci să-l salvezi, că nu poți. Ba, eu cred că poți să salvezi pe cineva, da. Foarte tare cred în acest aspect, pentru că fiecare om, cum zicea bunica mea, Dumnezeu să o odihnească, fiecare om are ceva bun în el. Ei, tu trebuie să fii, vezi, eu am făcut și 3 ani de psihologie judiciară și exact. La Cluj și știu cu tărie și din experiența pe care am acumulat-o ca și magistrat, fiecare om are ceva bun în el și tu trebuie să găsești bucățica aia de care să te legi și în jurul căreia să începi să brodezi așa, înțelegi? Deci cam asta ar fi un răspuns al tău. Dar trebuie să și vrei tu și mai ales să vrea el, știi? Și în pușcării când mergeai, erau oameni care după ce ieșeau din pușcărie își vedeau de treabă? Da, cum să nu? Sau mulți se întorceau? Cam cât la sută se întorceau și cam cât la sută nu se întorceau? Acum sunt alte vremuri, atunci erau alte vremuri. Adică? Pe vremea intrau în pușcărie și oameni care își doreau să stea în pușcărie pentru că nu aveau unde să doarmă și era frig iarna, știi? Așa făceau o infracțiune mică și stăteau pe iarnă, nu? Da. Ții minte că era un domn Clipea Mihail care îmi făcea și multe poezii din penitenciar foarte reușite. Am făcut o dată o poezie, era un infractor condamnat pentru tâlhărie. Și se urcase pe tur la penitenciar, nu știu cum scăpase de acolo și m-a sunat domnul comandant, vă rog frumos, nu era obligația mea. Da, nu era obligația mea, eu am doar pe șanta comisită, eu aveam un antecedent asupra lor, vă rog frumos să veniți că s-a suit pe tur la... Nu ascultă pe nimeni. Și acum, ți-mi chema podarul Marius. Și îl contribuisesem în judecată și mă duc așa și mă uit pro TV, era dincolo de gard, ții minte că era Diana Bart și i-am spus, te rog frumos să nu dai numele și să nu registrezi ce vorbesc cu el, că trebuie să vorbesc cu oarecum diferit față de cum aș vorbi la televizor. Ca purtător de cuvânt. Da, și au înțeles și vă dau după aia un interviu. Și m-am dus și m-am uitat așa, zice, ce faci, podarule? Da, apropo, mă mai suit aici că eu am pedeapsă, mi-a dat pedeapsă. Mi-a dat mie pedeapsă mai mare, deși fapta e la fel. Zic, dă-te jos să vorbim. Nu. Dă-te jos să vorbim. Nu. Nu zic, dați-mi o scară că mă sui după el. Doamne procuror, nu vă urcați, vă rog, din suflet că e periculos. Dați-mi o scară că nu se dă. Dă-te podarul, ai 3 secunde să cobor dacă nu mă urc după tine. Păi dați-mi secunda aia coboră, da? Și am stat de vorbă. Era foarte supărat și l-am înțeles. Că, incredibil. Da, pentru că și de multe ori judecătorii... Dar ce s-a întâmplat? De multe ori judecătorii
în aceeași cauză ar trebui să fie un pic mai atenți la pedepsele pe care le dau. Am avut și eu un dosar în care am fost foarte, foarte supărată și puțin a lipsit să sun judecătorul acela să-i zic, omule, tu ce ai avut în minte? Pentru că un judecător independent pe soluția pe care o dă ca și un procuror, da? Și nu ai voie să... Deci a dat prea mult, da? Dăduse deja soluția, era independent raport de altă soluție. Uh-huh. Și aș fi putut să-l sun, dar am zis, lasă-l, asta e păcatul lui. Deci, într-un dosar în care notarul era cel mai vinovat de comiterea faptei, da? Acelui notar îi dai cu suspendare, iar pe ceilalți îi bagi în pușcărie. Păi unde e justiția pentru asta? Am muncit eu. Omule, ori îi lăsai pe amândoi libertate cu subă, ori băgai pe toți la pușcărie, pentru că asta este o justiție echitabilă. De asta infractorii sunt supărați de multe ori. Și acest pozar era supărat din același consiliu. Dar de-am zis, nu pot să te ajut. După această poveste a apărut, a fost un mare conflict în penitenciarul Codea acum mulți ani. Soldat cu scandal, cu... Bătaie generală, da, ceva? Da, și tot așa. Din deși nu era competența mea. Țin minte că era un meci important. Cred că juca Steaua. Eu eram dinamovistă, cum sunt și acum. Și era august ca și acum, Cornelitul. Și era cald afară. Și ei, știi că stai în căldură. Erau, nu știu cât pe vremea mea, erau așa condiții mai bune. Acum sunt mai bune decât atunci. Erau foarte mulți în cameră și era foarte, foarte cald. Și timp de comandantul era plecat în concediu și era nu adjunctul și nu știa să gestioneze. Urlau și băteau și se tăiase unul ghere benejghiola. Eu țin, am o mărie perfectă, așa cum atinge pe toți infractorii pe care i-am tins jucat. Incredibil. Și acesta începuse să începuse să se taie cu lama și cerea să vină pro TV-ul. Și era plin de sânge și m-au sunat pe mine să mă duc. Și simte că era undeva la sfârșitul programului și atunci mă duc acasă când... Și e du-te, te rog frumos, că încearcă să nu fie scandal, dar nu e competența, dar du-te. Și m-am dus, că să rezolv, că așa, cum zic eu, așa eram, așa sunt și acum, eu trebuie să mă implic. Incredibil. Și zic, mă, trebuie să mă duc, chit că dacă nu mă duceam, nu pățeam nimic. Aia și m-am dus acolo și urlau, făceau scandal, că este foarte cald și... Dar eu, de câte ori mergeam pe culoarele din penitenciar, niciodată nu m-a jurat nimeni. Absolut niciodată. Cu toate că mulți dintre ei... Niciodată, erau... jurau pe angajați, dar pe mine niciodată și mă plimbam pe acolo pe culoare când mergeam la voi. Și atunci m-am dus și am vizat așa pe culoare, ce s-a întâmplat, mă, băieți, doamna procuror, că nu mai putem de cal. Și de acolo erau gratii și mai era și o ușă de tablă. Și atunci, dați-le drumul și oamenii ăștia la ușa asta de tablă să respire un pic. Nu se poate împotriva regulamentului. Bă, dar dă-le acolo de regulament, că oamenii ăștia mor de cal. Vorbiți la București, să vorbim la București. Au vorbit la București, nu li s-a aprobat, a sunat eu atunci la București și am vorbit, noroc cum a fost că era un fost coleg de facultate și a zis, mă, omule, dați ceva, o circulară, ceva, pentru că dacă nu aveți text, dați o circulară, faceți ceva, vezi, sunt și oameni, dar, bă, că înțelegem, până la urmă, a durat foarte mult, am stat foarte multe ore atunci în penitenciar, am stat de vorbă cu ei, hai mă băieți, uitați-vă la meci, haide să ne liniștim, doamna, pe acolo, că ăla la pedea, s-a început să-și pună toate ofurile. Și scandalul se adâncea din ce în ce mai tare. Urlau din ce în ce mai tare și i-am zis domnului comandant, știi ceva? Așa dacă cred că au ceva instrumente pe celulele alea pe acolo, poate să se iasă, să ne rupă gâtul ca la pui. Trebuie să găsim o soluție. Incredibil. Eu zic că mi-asum, chit că nu e obligația mea, l-am sunat pe șeful, domnule, faceți ceva, sunați, nu mai știu cine era președinte acolo, sunați pe oricine, pe Băsescu, pe cine, să le dea drumul la oamenii ăștia la ușă. Și ca să calmăm până să cotărau la București să dea acest ordin, această circulară, am chemat toți șefii de cameră. În camera de consiliu al lor acolo și am stat de vorbă cu ei. Și au fost foarte vocali, urlau și norocul meu a fost. La un moment dat s-a indicat unul Cristian Coteasa, doamna procuror, știți, ați venit acum, că de obicei nu veniți când vă chemăm. Și am explicat, te rog frumos să iei loc. În primul rând, dacă eu stau jos, stai și tu jos, da? Și acum am venit pentru că am crezut că pot să vă ajut. În secunda asta pot să plec, că nu-i competența mea. Ori stai jos și discutăm clar. Ca de la om la om, eu am plecat și vă las să vă spargeți capetele. Și s-a așezat. Apoi s-a ridicat iară foarte agresiv. Era foarte, foarte agresiv. Și atunci am stat și m-am gândit, zic, măi, era un agent la ușă, un agent, erau doi agenți și erau 17 șef de cameră. Toți condamnați că pe vremea nu era cu maximă siguranță. Wow. Pentru omor, pentru tâlhărie, Coteață, cred că era 100% era pentru tâlhărie. Era specialitatea lui. Și la un moment dat s-a ridicat un domn mare așa, deci era imens și a zis, stai jos. Dacă doamna Ramona a zis că ne ajută, ne ajută. Am avut la dosar la dumneai și poliția a vrut să-mi facă... Avea încredere. Da, și poliția a vrut să-mi facă băț, așa era pe vremea, să făceau bețete, ageau bețetică, îi fabricau un dosar și doamna s-a prins și am scăpat. S-a făcut liniște în sală, pentru că acest domn Tamaș Dorel îl chema. Și de adevăr, era adevărat, eu nu mi-am dat seama cine era, pentru că nu mai am de foarte mulți ani și trecând la sală s-a făcuse cât pierdure, da?
Dar când a zis numele, nu o să aminte cine era și ce dosar a avut. Și într-adevăr așa era, încerca să-i să-și sceneze ceva și am sesizat la timp și cine a încercat să-i sesizeze, da, să-i facă ceva și a primit pedeapsa, ca să zic așa. Da. Și s-a potolit conflictul și s-au deschis ușile, asta a fost foarte important. Ce lecție de viață mai bună poate să audă oamenii decât de la un fost procuror, Ramona? Acum, la sfârșit de poveste superbă, specială cu tine, e o cameră acolo, ce mesaj ai către româncele noastre, pentru că vrei să pornești o semi-revoluție în sens bun, către familie, către brașoveni, către oamenii faini din România? Mesajul meu este și pentru toate celelalte persoane din România, atât femei cât și bărbați, să încercăm să fim mai buni. Pentru că acum, dacă te uiți în jur, Corneliu, oamenii sunt plini de răutate. Așa e, chiar se simte un aer ciudat. Nu au empatie. Eu și atât. Eu și interesele mele. Să încerce să reacționeze la tot rău din jur. Pentru că în orice sistem, eu țin minte în sistemul meu, am avut la un coleg corupt și i-am spus, eu cred că trebuie să pleci. Eu sunt convinsă că noi, în fiecare sistem, trebuie să ne aruncăm afară singur gunoaiele. Dacă știi că ai un coleg care face și așa, spune-i să pleci. Ai curaj. Eu am avut acest curaj. Știi că după aia mi-a făcut plângere, da, că m-am șantajat și așa. Până la urmă, câte amenințări primiți, spus, cred că nimeni da, primit. Mi-a făcut și plângere pe șantaj, m-a și cercetat un domn procuror corupt care ulterior a fost arestat pentru o redemnită. Era un alt serviciu român de informații. Deci nu vreau să intru în polemica pe care am avut-o ulterior cu Coldea și cu Maior, că acum ați văzut ce s-a întâmplat cu domnul Sper Coldea. Sper ca interviul să fie un prim interviu, dar să mai facem unul peste un an de zile. Să vorbim și un pic despre partea mai dură, să zic așa. Da, există și o parte foarte urâtă a justiției și a sistemul din care am făcut parte, de aceea am ales să plec din acest da, sistem. Da, natură umană. Da, am ales dură să plec pentru că nu mă mai regăsesc în acest sistem. E bine că dar le doresc succes tuturor celor care au rămas. Ramona, a fost o onoare. Mulțumesc, Cornelius, și pentru mine. Mă bucur că am stat de povești la Izvorul Mureșului și peste un an de zile vreau să mai facem un interviu. Oricând, cu mare drag. Mulțumesc, a fost chiar o poveste care efectiv m-a răscolit. Oameni buni, pe curând! Proiect finanțat cu sprijinul Secretariatului General al Guvernului prin Serviciul Dezvoltare Comunitară.